Maică, născătoare de lumină, cea care prin bunătate și blândețe îndrepți gândurile și tămăduiești sufletele celor ce la tine caută alinare, cea care ai întărit inima mea cea slăbită de atâtea și atâtea greutăți, prin iubirea ta cea fără de margini pentru cei încercați de ale vieții năpăști. Prefă-mi tu, Maică bună, orice urmă de supărare în iertare, orice urmă de suferință în veselie și orice urmă de deznădejde în credință. Ferește-mă astăzi de focul viclean al ispitei care arde pe dinăuntru și nu lăsa amărăciunea pierzării să găsească loc în al meu suflet. Luminează orice colț uitat al ființei mele cu prea curăția chipului tău cel nevinovat și redă-mi curajul și năzuința că prin rugăciune, credință dreaptă și slujbă cinstită voi primi mântuire și binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Arată-mi drumul ce duce către desăvârșire și povățuiește-mă ca să pot să rămân pe el. În numele tău și al Fiului tău și al Domnului Dumnezeului meu. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică născătoare de Duh Sfânt, cea cu trup neîntinat, prin care însuși Dumnezeu s-a întrupat, cea ce grăbești a sări în ajutorul celor în nevoie și faci minuni pentru cei ce se închină ție. Maică, nu e creștin care să fi căutat la tine alinare și să nu fi aflat bunătatea inimii tale. Și iată-mă acum și pe mine, cel ce cu nădejde se încrede în binefacerile tale. Căci cu credință neslăbită, dar și cu nevoință neîmplinită, îți cer să mă izbăvești de cele grele ce apasă pe trupul și pe sufletul meu. Scapă-mă de toate grijile mele care mi fură liniștea și mă împiedică să împlinesc în tot ceasul voia lui Dumnezeu și nu mă lăsa să pășesc pe drumul deznădejdii și al rătăcirii, ci vechează tu asupra mea, Fecioară Sfântă, și prin darul tău cel înainte vederii, ferește-mă de orice rău ce ar putea să-mi stea în cale. Dar nu mă feri de minunile tale și de toate cele ce sunt de trebuință pentru mântuirea sufletului meu. În numele Fiului tău, Duh Sfânt întrupat și fără de păcat. Amin.